Astăzi începem cel mai tare episod, pentru că începem o nouă serie de 1v1 cu abonații. Așa că rămâi până la sfârșit ca să joci și tu cu mine. Așa că, după cum vedeți, avem 23.785 de trofee, dar asta nu contează acum, pentru că astăzi o să începem o nouă serie de 1v1 cu abonații. După cum am promis și cu siguranță, dacă vreți să continuăm seria asta, bă, hai să strângem 1000 de like-uri, să vedem dacă vă place. Bă, într-un an de zile se vor strânge vorba noastră, dar înainte să vedem și noi ce avem pe shop aici, pentru că vreau să luăm și chestiile astea ce avem noi pe shop. Din câte văd, nu mai avem momentan nimic. O să vreau să deschid și acest big box înainte să dăm 1v1, there it, ok. Deschidem brawl box-ul, ok. Și, practic, ce o să vreau? Ca să ai șansa să câștigi, să joci și tu cu mine, tot ce trebuie să faci este să lași, știu că trebuie să lași codul tău, gen codul și numele de la contul tău. Vreau să lași într-un comentariu în acest episod și câte trofee ai pe cont. Practic ar trebui să joc cu cineva care are aceleași trofee ca mine, dar nu este nevoie, o să joc și cu mai mari și cu mai mici. Deci toată lumea are șanse. Și eu în momentul în care vreau să filmez, o să vă adaug la prieteni, o să pun codul vostru la prieteni, la friends, o să vă adaug la friends și o să vorbim acolo și vă dau invite și o să jucăm 1v1. Practic o să alegem împreună ce brawler să jucăm și așa mai departe. Așa că pentru început o să joc cu cei din club. Iar apoi în următorul episod, dacă vreți să continuăm seria asta, vă vreau să văd o mare susținere din partea voastră dacă vreți să continuăm seria asta, pentru că o să ne distrăm și o să ne cunoaștem mult mai bine. Așa că hai să vedem. O să dăm la friendly battle, o să dau eu friendly battle-ul. Și bineînțeles, o să alegem 1v1, o să vreau harta Purple Paradise de la Bounty. Bun, și hai să scoatem boții. Și prima oară trebuie să mă și gândesc cu ce brawler să jucăm, așa că o să trebuiască să spunem unul momentan care mă pricep eu. Am jucat cu Dynamite, dar nu prea știu unde. Știu că trebuie să alegem și gadgetul și Star Power-ul, dar majoritatea, ok, hai să prima oară Colt, Nita, Bull. Mă gândesc acum să văd cu ce să joc. Dynamite, nu sunt atât de bun cu Dynamite. Băi, ar merge Piper, sincer, ar fi interesant. Ia să văd. Și am doar două. Ok, o să am Star Power, eu nu am Star Power. Aia e chestia, pentru că dacă în Friendly Battle Star Power-urile sunt toate active și gadgeturile, eu nu le am pe toate și îmi trebuie un Star Power pe care eu deja îl am în cineva. Hai să joc cu cineva, băi. Cu Shelly, frate. De ce nu? Am și gadgeturi, am și Fast Forward Gadget 1, o să aleg, ia să văd. Da, Gadget 1 și Star Power 2, cred că 2. Ok, Gadget 1, Star Power 2, Superul 2. Ok, hai să vedem pe cine să aleg. Unul care are aceleași trofee ca și mine, aproximativ, la 24.000, cel mai mic, uite, ne Dennis. Hai să vedem, Dennis, cum te descurci, Dennis. Ok, facem Shelly cu Gadget 1 și Super 2, nu? Parcă așa am zis. Hai să vedem dacă mă pricep, dacă nu mă pricep, o să... Asta e, știu că o să pierd, dar e de distracție până la urmă. Ok, select. Gadget. Nu stai, a, da, da, am zis bine, da. Gadget 1, bun. Și Star Power 2, bun. Ok, hai să vedem. Poate să fie interesant să văd cum ne descurcăm. Doamne, iartă! E primul match pe care îl fac 1v1 în viața mea. Bun, și o să facem, bun, facem practic, aș vrea să facem două meciuri din 3, ceva de genul. Hai să facem, da, două meciuri din 3. Facem două din 3 meciuri. Cred că știți deja. Practic, dacă o să câștig eu de două ori sau dacă câștigă el, e așa, da, unul e egal, după aia mai facem încă unul și tot așa. Bun, hai să vedem. Gata. Hai să vedem cum mă descurc la primul. Băi, frate, am niște emoții de mă jur. Mor. Hai să văd și eu cum mă descurc pe ăsta. Că niciodată. Două meciuri din 3. Bă, da. Ok. Mamă, e destul de greu, sincer.
am ratat-o acolo. Vai, ce mi-a dat-o, nu te cred. Băi, practic două meciuri dintre ei e puțin cam mult, sincer. Pentru că aș vrea să joc cu 2 sau 3 deodată. Și așa e destul de multicel, sincer. Înțelegeți? Bă, dar nu mai am gadget, frate. Nu mai am gadget. Haide, mă. Da, s-ar putea să mor. Dar nu înțeleg de ce mi se încarcă. Am eu ceva? Da, ați mort. Da, v-am zis, eu nu știu atât de bine să joc, dar asta e situația acum. S-o mort. Bă, cred că o să fac până la urmă, fiți atenți, o să fac doar un match. Pentru că două din trei mi se pare foarte lung. Și de asta. Dar de ce mi se încarcă? Asta nu înțeleg. Am un gadget, eu ceva special, mi se încarcă? Așa repede. Bravo, Denis! Felicitări! Bravo! O să mai facem încă un match să văd, dar practic o să fie mult prea mult. Așa că cel mai bine o să fac doar un singur match. Bravo! Facem unul. Doar atât. Așa că bravo, Denis, ai fost super. Eu v-am zis că momentan încă nu știu să joc așa bine. Și de asta, așa că o să facem. Practic dacă joc 3 meciuri durează foarte mult, aproximativ 8 minute și durează mult prea mult. Așa că felicitări, Denis. Hai să vedem cu următorul. Ok, nu cred că nu trebuia, trebuia să dau doar click. De ce am dat aici, nu știu, nu înțeleg. Ok, o să dăm înapoi. Să văd. V-am zis, momentan încă nu știu, dar oricum învăț. Cu timpul o să învăț și eu. Închidem voții și hai să invităm pe altcineva care are mai mic. Uite, să vedem pe cine. Ne Cristi am jucat. A, cu nu, cu Ne Denis. Ok. Hai să-l invităm pe Cristi de data aceasta să vedem dacă răspunde. Dacă nu răspunde, cancel. Ok, nu răspunde. Invităm pe altcineva. Că mai avem. Uite pe Big Show. Hai să vedem Big Show. Ok, a răspuns. Facem un match. Și hai să vedem. Alege tu. Îl las pe el să aleagă. Îl las pe el să aleagă ca să vă dau și vouă șansa asta să alegeți voi. Ce vreți, cu ce vreți să jucați. Deci gândiți-vă înainte. Piper, ok. Bine. Piper, îmi place Piper. Ok. Așa. Ok. Nu a zis gadget, nu a zis super. Asta e, nu e nicio problemă. Hai să vedem. Piper. Sper să mă descurc. Dacă nu mă descurc, asta e. Bun. Ce mi-a dat-o, nu te cred. Bravo. Bravo, boss. Un singur meci, dacă iese egal, bravo. I-am dat-o. Ok. Ah, nu te cred, bă, și aș fi avut șanse, sincer. Aș fi avut șanse, nu te cred. Bine, practic aș putea să aleg și fără gadget, știi? Practic
practic aici trebuie să mă mișc stânga-dreapta ca să reușesc. Haide. Bravo. Uite-mă unde a plecat, frate. A, mi-a dat-o. Mi-a dat-o, bravo. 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 Felicitări. Eu mai am de învățat, dar oricum pe mine mă interesează pur și simplu să joc cu voi și asta e. Asta e toată distracția. Bravo! Bravo, Denis! Așa că eu vă mulțumesc tare mult. Ne vedem mâine. Cel mai probabil v-am zis, dacă vreți să jucăm și mâine, scrieți în comentarii exact codul de la numele vostru, de la profilul vostru. Eu vă dau invite și așa mai departe. O să înțelegeți și acolo, o să vorbim și vă mulțumesc tare mult. Salutare!